sunt în mijlocul vostru și întoarceți-vă inima spre Domnul. Dragi creștini, dragi frați de noștri, am început cu acest verset, cu toate sau întocmai pentru că vă bucur tare mult că ați venit în număr așa de mare în această seară să cântați aici, în acest lăcaș de cult, în acest loc. Dar dacă lumea aceasta a pierdut măreția lui Dumnezeu, noi, cei care îl avem aproape, de ce să nu lăsăm și mare? Muzica este o șansă din care putem să creștem. În Sfânta Scriptură, în Psalm, se vorbește despre instrumente cu coardă. În Samuel se spune cuvântul că harpa, instrumentul, sunetul lui vindecă inimii. Atât de ușoară ar fi viața dacă am cântat mai mult și dacă am ascultat mai mult. Dacă am pornit muzica bună în casa noastră în fiecare dimineață, eu am începe ziua mai bine.